Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la o nouă serie de Farming Simulator 2016. Recomandați-mi câteva chestii ce să iau. Eu aș vrea să strâng bani într-un sale și alte chestii. Recomandați-mi ceva. Cât? Așa. O să încerc să filmez încă un video astăzi. Și nu uitați să vă abonați la mine, la videoul, mai ales la video. Căutați pe video, promovarea lui Zero. De fapt, promovarea 1. Să fie scurt, așa pentru mine. screenshot.
Cam atât cu acest video. Dacă mai vreți episoade de Farming Simulator în care vom face mai mult 15-10 minute, cam așa să mă încadrez în timp. Salut!